Bun venit la un nou videoclip. Dacă vreți să mutați pisica înapoi, faceți așa. Minus cu cât vreți să mutați înapoi. Eu o să pun 3. Și magie. Astăzi o să vă învăț cum să mișcați un personaj înapoi în screci și să mișcați un personaj în sus și în jos. Dacă tu știți cum să adăugați sau să eliminați un personaj lingul de la videoclipul în care v-am învățat, se află în descriere. Deci bun, hai să începem. Dacă de bun, ca să mișcați un personaj în sus, trebuie să-i luați modifică Y cu 10. Acest bloc nu ne trebuie, îl punem aici și în loc de 10 puteți să vă puneți cât vreți voi. Eu mi-am pus 3. Și acum pot să fac să se miște minus 3 pași. Și pornind de aici și să se urce cu 3 pași. Dacă vreți să coboare, puteți aici minus cu câți pași vreți să coboare. Eu o să pun minus 3. Și acum coboară și merge minus 3 pași. Eu o să pun pisica aici. Nu merge aici. O să pun pisica. Ce? Bun. Sună cineva la interfon. Revin imediat. Gata, am revenit. Și acum, dacă este să putem aici 3 și acum merge 3 pași și se urcă cu 3 blocuri. Dar stai, ce? Hai să fac asta la infinit. Pentru asta punem bucla de la control la infinit. Și nu vreau să merg așa. Dacă vreți să aștepte, puneți blocul așteaptă cât doriți voi de la control și eu o să pun 0.3. Gata. Așteaptă. Eu nu vreau să aștepte deloc. Dacă îi dăm start, wow. Gata. Asta este limita. Cam și acesta a fost videoclipul. Ne vedem în următorul videoclip. Dar vă mulțumesc că v-ați abonat la mine și am făcut 50 de abonați. O să lansez muzică de 50 de abonați pe 31 octombrie 2024. Cam și acesta a fost videoclipul. Ne vedem în următorul videoclip. Pa, pa!